Lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Un lucru extraordinar care îl face Maria când primește acest mesaj pur și simplu extraordinar, pur și simplu care depășește imaginația. Chiar putem vorbi de lucrurile care la mintea omului nu s-a suit, ochiul nu l-a văzut, urechea nu l-a auzit. Dar, repet, mesajul lui Dumnezeu pentru tine este la fel de măreț. Și noi trebuie să exprimăm, să aducem Fiul lui Dumnezeu în lumea aceasta. Nu bineînțeles printr-o naștere, mă înțelegi, dar spiritual asta este rolul nostru. Hristos în noi, nădejdea slavei. Dar în noi pentru ce? Ca să se manifeste. Când ea aude acel mesaj care este măreț, nu a reacționat cum uneori oamenii reacționează când mintea lor limitată, mintea lor îngustă, nu poate intra cuvântul măreț al lui Dumnezeu în ei. Și atunci ce fac? Ori nu-l cred, ori îl modifică, îl transformă, îl coboară la nivelul experiențelor. Dar Maria, iată ce face. Zice, la versetul 34, Maria a zis îngerului, cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu știu de bărbat? Maria recunoaște ceva care poate uneori noi nu vrem să recunoaștem. Maria din start recunoaște. Mesajul tău e măreț, mesajul tău este extraordinar. Dar eu, dacă mă uit la capacitățile mele, mă uit la condiția mea, mă uit la starea mea, acest lucru nu are cum să se întâmple. Ceea ce spui tu nu are cum să se întâmple. Și atunci, în același timp, știu, ești un înger venit de la Dumnezeu, n-ai cum să minți. Aș vrea să știu cum se va face lucrul acesta. Un alt lucru care ar trebui să-l facem. Primul este acela să ne întrebăm singur ce înseamnă mesajul lui Dumnezeu pentru noi. Dar un alt lucru să întrebăm cum se va face. Pentru că ne vom trezi imediat când înțelegem la ce ne cheamă Dumnezeu, ne vom trezi imediat să realizăm că condiția noastră, starea noastră, limitările noastre fac să fie imposibil să se facă, să se împlinească ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și ea vine, zice, vreau să știu cum se va face lucrul acesta, cum? Și de multe ori nu ne punem această întrebare. Citim în Scriptură, suntem mai mult decât biruitori în Hristos. Dacă suntem onești cu noi înșine, ne uităm la viața noastră, vedem domenii din viața noastră unde clar mâncam bătaie din partea întunericului din nou și din nou și din nou. Și nu avem sinceritate să ne oprim să zicem, da, Doamne, sunt copilul tău acum, sunt lumină, tu ești în mine, ar trebui să fiu mai mult decât biruitor, dar mă uit la condiția mea, mă uit la starea mea, mă uit la împrejurare.
Cum se va face lucrul acesta? Cum? Nu ne punem această întrebare. Și un lucru care le învăț în Scriptură, există lucruri care Dumnezeu ți le va spune doar dacă pui întrebare. Ucenicii au venit la Iisus și au zis, Doamne, de ce noi nu am putut să-l scoatem? Și atunci Domnul Iisus vine cu răspunsul. Dacă nu ar fi întrebat, nu l-ar fi zis. Sunt lucruri care trebuie să întreb ca Dumnezeu să-ți răspundă. Nu asuma că Dumnezeu îți va spune totul pentru că El este Dumnezeu. Nu. Pentru că a face asta ar însemna că va da margaritare la porci, adică va da lucruri prețioase la oameni care n-au niciun interes, care nu sunt interesați, nici nu și-au pus întrebări, nici nu și-au pus problema. Nu așa funcționează. Sunt lucruri care va trebui să le întrebi tu. Și poți să-mi zici, da, frate Glenn, dar totuși, uite, Maria era în fața unui înger, putea să pună întrebări și să primească răspunsul. Hai să-ți spun că din moment ce Dumnezeu este în tine, nu ești dezavantajat. Și tu poți să pui întrebări, răspunsurile vor veni. Poate nu va veni instant, dar Dumnezeu va răspunde. Dar doar când mintea noastră nu concepe faptul că Dumnezeu ne poate chiar răspunde la toate întrebările noastre, nu concepem asta, de-aia nu putem trăi asta. Avem o problemă. Și de-aia mintea noastră trebuie să fie înnoită. Să înțelegem că, da, putem pune întrebări lui Dumnezeu. Cel care ți-a dat gura asta, cel care ți-a dat urechea asta, crezi că El însuși nu poate comunica? Tu poți să vorbești. Cine ți-a dat abilitate să vorbești? El. Și crezi că El nu poate vorbi? Mintea noastră trebuie să fie înnoită. Dar Maria pune întrebare. Cum se va face? Nu pune în îndoială ce zice. Sau poți să zici un fel de pus în îndoială, dar cum e formulată întrebare nu este așa ceva n-are cum să se întâmple. Nu. Este cum se va face. Că mă uit la împrejurările mele, mă uit la condiția mea. Nu cunosc bărbat. Eu știu că pentru o femeie să rămână însărcinată, trebuie să fie cum. Eu nu cunosc încă. Și atunci cum se va face asta? Este o greșeală pentru noi să credem că ce ne cheamă Dumnezeu să facă este un lucru natural. Totdeauna când credem asta e pentru că am luat mesajul măreț și l-am redus, l-am schimbat, l-am redus ca să încape în mintea noastră. Să fie logic pentru noi. Dar dacă te uiți atent la Scriptură, îți garantez, ceea ce ne cheamă Dumnezeu să facă e exact poziția în care se află Maria. Nu cunosc bărbat. Cum se va face acesta? Doamne, n-am putere. Cum voi domina? Doamne, am căzut de atâtea ori. Cum voi fi mai mult decât biruitor? Doamne, cunoști trecutul meu. Cum voi putea umbla și străluci ca soarele în generația aceasta? Cum? Dumnezeu să ne dea lumină.